6. Deci cele două blazoane le găsiți chiar în vârful catedralei. De asemenea, deasupra intrării principale în catedrală sunt mai multe ansamble statuare de care voi spune puțin mai încolo. Dar ce interesant este să vedeți Cristenița din partea stângă a catedralei unde a fost botezat Mozart. De asemenea, Salzburg mai este cunoscut și pentru celebrele bomboane Clubul Mozart sau piluțele Mozart, care au fost inventate, construite, să zic, de către un domn din Salzburg numit Fiul în 1890. Deci au o vechime destul de importantă, peste 132-133 de ani, de când ființează aceste bomboane sau dulciuri Mozart Kugel. O să vă arătăm magazinul unde se vând aceste bomboane cunoscute, născute în Salzburg. Ele, oricum, toate magazinele din lume, în special din Europa, sunt împusite cu astfel de dulciuri cunoscute. Ele sunt rotunde și sunt foarte bune. Acum suntem în cinta pădurii vieneze de care v-am vorbit. Plămânii Vienei. Dacă observați, dacă vă uitați, mai e zăpadă pe sus. Aici de multe ori în luna aprilie mai este zăpadă. Acum nu. Dar puțin mai sus, cred că de la 700-800 de metri altitudine mai este zăpadă. Acest drum leagă centrul Europei de vestul Europei. Merge spre Germania, spre München, destinația cea mai importantă din această regiune. Distanța de la Viena la München este de 450 de km, dintre care aproximativ 300 până la Salzburg și încă aproximativ 150, maxim 180 până la München. Motorul Germaniei din Bavaria. Mai merge paralel cu Munții Alpi, avându-i în partea stângă, versantul nordic, îl avem în partea stângă, în permanență până la Salzburg. Salzburg are încă o clădire foarte interesantă, tot un fel de emblemă alături de domnul din Salzburg. Dacă doriți să urcați, ultima oară era 14,9 euro. Fortăreața Salzburgului sau Hohensalzburg, Salzburgul de sus. De unde vine denumirea acestei fortărețe și a orașului? Știți ce înseamnă Salz? Sare. Da? Practic, exploatările de sare cele mai mari din Europa Centrală erau în această regiune, la Halai, unde sarea se exploata deja de peste 2000 de ani, de pe vremea romanilor, dar și înainte, de pe vremea celților. Practic, primele așezări din zona Salzburgului sunt și de acum 4.000 de ani, dar celții, în urmă cu 2500 de ani, au fost primii în această regiune care au exploatat, au avut mine de sare. Sarea se mai numește și aurul alb, cum pădurile sau lemnul se numește aurul verde, sarea este aurul alb. Practic, comerțul la vremea respectivă era dominat de proprietarii de mine de sare din zona Salzburgului. S-ar traduce și castelele de sare sau orașul de sare sau burgul de sare. Toate denumirile sunt corecte. Datorită acestor mine de sare, în special din secolul XVII, din 1606, Salzburg a avut o explozie economică de vârf și de atunci s-au construit cele mai frumoase clădiri care au creat și format actualul Altstadt. O să vedeți că clădirile au de la 2, 3 până la 4, 5 nivele, cu cât se urcă în înălțime, geamurile încep să descrească, devin din ce în ce mai mici. Așa sunt mai toate clădirile din celebra strada Grunelor sau de Trai de Casă, strada pe care o vom străbate împreună, care e și cea mai scumpă stradă din Austria, deci greu găsiți ceva ieftin pe acolo, dar este și cea mai frumoasă. Pe vremuri, când au fost construite aceste case sau această stradă de Trai de Case din Altstadt sau orașul vechi, casele aveau toate grădini care erau cu pom fructifer, cu diverse zarzavaturi sau legume și animale în același timp, în special găini, dar în timp, începând după secolul XIX, aceste grădini au fost ocupate încet de alte clădiri ale meșteșugarilor, ale salariaților, celor care locuiau în casa din față și, practic, grădinile au fost ocupate în proporție covârșitoare de alte clădiri mai mici sau pasaje care fac legătură între străzi.
orașul Salzburg fiind foarte intensiv de astfel de pasaje care fac legătura prin curțile interioare. Ora care curțile interioare au pe lângă magazine și foarte multe terase. Dacă intrați în curțile interioare veți avea surpriza să găsiți terase superbe. Eu inclusiv în cursul iernii stau pe terase, deci au ciupercile alea pe gaz care încălzesc cât de cât incinta exterioară și chiar dacă afară sunt minus 2-3 grade, oamenii stau în general afară pe terase. E considerat orașul exclusivist cel mai frumos din Salzburg și din regiune, inclusiv turiștii germani care vin foarte mult din zona Prietenului Augsburg, de până 200 de kilometri, vin foarte des la Salzburg pentru frumusețea acestui oraș și aerul medieval care îl degajă. Există curse, cum am zis, de la München în fiecare vineri, sâmbătă și duminică la jumătate de preț, care leagă nici 2 ore Münchenul, Augsburgul și localitățile învecinate de Salzburg, Austria. Abia în 1816, Salzburg a făcut parte din Imperiul Austriac. Deci până atunci ea făcea parte cât din zona Bavariei, cât din zona mai de est, dinspre Austria. Dar din 1816 ea este parte integrantă din Imperiul Austriac. În zilele noastre, să zic în secolul 20, undeva în 1944, pe finalul războiului, când toate erau într-un haos de nedescris, din păcate, orașul Salzburg, ca și multe orașe medievale din Germania, au fost bombardate de către armatele aliate, în special Marea Britanie, Statele Unite. Au distrus de pe unii jumătate din orașul vechi al Salzburgului, că orașul nou a existat în foarte mică măsură. Dar tot a fost refăcut, sprijinul armatelor aliate ulterior, după război, au adus fonduri din celebrul Plan Marshall, care au ajutat în reconfigurarea Salzburgului și în 1955, practic, urmele războiului au dispărut. Deci, cam 10 ani după război, au trebuit pentru Salzburg să se refacă din punct de vedere al construcției și catedrala Catedralul Sfântului Rupert sau Virgil, întemeitorul orașului, au fost terminate în 1955 după bombardament. Cupola a căzut, a fost atinsă, a căzut și a fost refăcută până în 1955. Acolo va fi finalul turului. Dacă doriți, o să vă dăm un punct de întâlnire la ora 6 pentru a ne reîntoarce într-un loc în dreapta Domnului, numit Sfera, care are un omuleț deasupra sferei, care domină sfera. Sunt mai multe locuri în Austria și în Germania unde sunt astfel de sfere construite de un designer în ultimii 15 ani, dar cel mai cunoscut este Sfera, chiar așa se numește, Sfera din Salzburg. Sfera are un diametru de aproximativ 5 metri, este aurită și acolo ne vom opri să vă dăm punct de întâlnire. Dacă doriți să urcați la cetate, vă vom putea conduce până în fața caseriilor cetății, unde un trenuleț cu cremalieră care are o vechime deja de aproape 150 de ani, vă aduce până în incinta cetății, situată pe actele care domină